Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine. Și a început cu 7 de cupe. La baza pachetului avem așa, 10 de spade. Arcana majoră, diavolul, da? Deci, uite, ce văd eu aici e o situație toxică care se închide. Fie este vorba despre o perioadă în care tu ai ținut neapărat să faci un anumit lucru, pentru alții poate discutăm despre o perioadă în care ați stat și ați analizat foarte profund o situație și efectiv nu mai puteți, dar în unele cazuri eu văd aici clar sfârșitul unei situații complicate, unei situații toxice. Pentru tine avem 7 de cupe, deci e un moment în care îți faci tot felul de planuri, ai tot felul de așteptări, de asemenea văd aici tot felul de iluzii pe care ți le faci. Poate să fie și un moment în care tu personal ai tot felul de gânduri care nu sunt reale în legătură cu o persoană, în legătură cu o situație, dar ce mai văd eu aici este și ca un fel de stare de împlinire. Da? E ca și cum unii dintre voi parcă nu vedeți real ceea ce aveți. Hai să vedem despre ce este vorba. Și avem așa, fericire, bani neașteptați și un bărbat. Deci, uite, ești într-un moment în care poate te bucuri de tot ceea ce ai în jurul tău, poate ești într-un moment în care te bucuri de tot ceea ce te înconjoară. În unele cazuri simt aici poate chiar și o bucurie financiară, cum ar fi un cadou sau poate chiar cineva care își dorește aici foarte mult să se apropie de tine. Unii poate visați cu ochii deschiși la o persoană potrivită. Pentru casa ta avem spânzuratul, deci un moment în care fie simți nevoia să te odihnești, fie ceva e blocat, fie ți-ai propus să faci ceva și nu a funcționat. Pentru alții, în schimb, cu spânzuratul aici m-aș gândi și la o perioadă de sacrificiu, fie în relația de familie, fie pentru unii, așa cum spuneam, îmi apare ca un fel de blocaj care durează de ceva timp. Hai să vedem despre ce e vorba. Și avem o schimbare, deci poate e un moment în care te gândești să te muți, să pleci, poate e un moment în care te gândești să schimbi casa, să schimbi viața. Văd aici, uite, și un cadou foarte frumos pentru tine. Și avem așa, cartea căsătoriei și muncă. Da, unii poate visați aici la o întâlnire cu cineva de la drum lung. Pentru alții poate să fie vorba și despre un moment în care așteptați persoana potrivită, dar în unele cazuri e ca și cum zici, uite, vreau pauză până când apare persoana potrivită sau vreau să stau eu cu mine până lucrurile se clarifică. Pentru alții simt aici și un sacrificiu care ține de o așteptare foarte mare, adică e un sacrificiu care e de mult timp. În curând, justiția, în curând o conexiune cu zodia balanță, dar și o decizie importantă pe care urmează să o iei. Poate să fie și o decizie în legătură cu partenerul sau în legătură cu casa ta. Tot justiția aici poate să reprezinte și faptul că urmează să primești o veste, poate din punct de vedere profesional. Uite, avem un succes în dragoste. Aici e o decizie care se ia și care ție personal îți aduce foarte mult succes, îți aduce foarte multă bucurie. Și avem, uite, ceva legat de trecut, e ca și cum decizi să îngropi trecutul sau decizi să te întâlnești poate cu persoana iubită, fie să-i mai oferi o șansă, fie aici este clar vorba despre un sfârșit. Și avem vești supărătoare și speranță. Deci cineva aici care totuși are o speranță foarte mare, da? În legătură cu niște vești. Unii poate din contra primiți o veste care nu e atât de bună legată de dragoste. În viitor avem aici roata destinului, da? Arcana majoră numărul 10. În viitor, un eveniment care schimbă destul de mult lucrurile. Poate să fie și un noroc pe care îl ai,
poate pentru unii să fie vorba și despre o situație care începe să funcționeze, lucrurile încep să se miște într-o direcție, pentru că eu văd clar aici un blocaj în plan personal. În viitor, uite, avem o întâlnire. Deci poate e o întâlnire de destin. Cunoști pe cineva, cineva îți face cunoștință cu o persoană. Dar mai văd aici avem bărbatul bogat și hoțul, da? În viitor. În viitor aici poate să fie și o întâlnire cu cineva. O întâlnire care fie se amână, fie te întâlnești cu persoana asta fără să vrei, dar atenție foarte mult la bani. Da? Ca și cum, uite, te întâlnești cu o persoană care te respectă, este o persoană bună, doar că e o persoană care momentan are niște blocaje, are niște probleme, fie probleme de sănătate, fie probleme cu munca, fie probleme în a se mișca către tine și avem așa a primi un cadou în viitor. Posibil unii să primiți un cadou interesant. Ce nu știi tu, ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. Ce nu știi tu aici este vorba despre o persoană care simte nevoia să se izoleze, este o persoană mai singuratică din fire, poate să fie vorba despre o persoană matură, o persoană care lucrează din greu sau este vorba despre o persoană care e mai retrasă așa din fire. Uite, e o persoană solitară. Cineva care preferă să stea singur sau singură. E o persoană care se gândește foarte mult la tine. Uite, poate e o persoană care stă singură, care locuiește singură, sau o persoană căreia îi place foarte mult singurătatea. Mai vreau un mesaj. Ce nu știi tu? Avem așa, a câștiga mulți bani și avem o scrisoare. Poate e cineva care se gândește aici cum anume să câștige bani sau poate e cineva care se gândește să meargă pe cont propriu dintr-un anumit punct de vedere. Și avem așa, o doamnă bună. Deci poate să fie vorba despre o femeie. O femeie cu sufletul bun, este o femeie deschisă, care fie aici e singură, fie femeia aceasta își dorește pur și simplu să se apropie de tine. Mai vreau un mesaj. Și avem o cameră. Poate cineva aici, uite, care vrea să te invite undeva. Da? Dar eu tot văd o persoană singură care se gândește, se pregătește pentru ceva. Hai să vedem ce zice acest tarot. Avem copilul și curtea. Deci cineva care te respectă foarte mult. Poate să fie și o persoană care vrea să-ți facă o bucurie. Poate chiar e cineva care își dorește un nou început. Și avem femeie, o îmbogățire bruscă și iar femeie. Avem sicriul. Da? Ce nu știi tu. Uite, e un sfârșit aici. Deci ceva ce se închide. O persoană care conștientizează că lucrurile s-au finalizat. Și uite, aici văd un bărbat care e foarte confuz, cineva care își caută drum către tine, cineva care caută tot felul de soluții să se apropie de tine, asta mai ales dacă ești femeie. Ce nu știi? Nu, pe neașteptate, puterea. Pe neașteptate o luptă pe care eu o văd aici, dar tot pe neașteptate poate să fie și o provocare pe care tu o vei depăși. Discutăm despre o legătură fie cu zodia Leu, fie cu o persoană extrem de puternică. Aici este clar că ți se va cere răbdare, ți se va cere iubire, ți se va cere foarte multă înțelegere. Că e clar aici că apare un fel de luptă pe neașteptate.
Avem militarul și o persoană supărată. Ei, pe neașteptat, uite, parcă e cineva aici care încearcă să-ți impună niște reguli sau cineva care încearcă să se apropie de tine într-un anumit fel. Avem un copil mic și onoruri mari. Poate e o persoană care reacționează aici ca un copil în legătură cu o provocare, dar pentru alții poate să fie chiar și o provocare pe care o aveți în legătură cu o persoană mai tânără sau în legătură cu cineva care se comportă mai imatur. Hai să vedem, pe neașteptat. Avem schimbare și casă, pe neașteptat. Pe neașteptat cineva se mută, cineva schimbă casa sau cineva vrea să-ți vină în vizită. Avem bărbatul, îndrăgostiții, cadoul și boală. Deci parcă e cineva care vrea aici să te ajute. Este o persoană disperată, da? Disperată, agitată și uite, e ceva legat și de o femeie. Poate cine știe, tu dacă ești femeie, e posibil să te enerveze comportamentul acestei persoane care vrea să impună, vrea să acționeze. E ca și cum, uite, e o persoană aici care a mințit, o persoană care a fost falsă. Ce o să te mire, faetonul, o legătură cu zodia Rac, ce o să te mire pe tine aici, un drum pe care cineva îl face către tine, poate chiar o persoană care este hotărâtă să lupte, fie să lupte pentru tine, fie este o persoană care este hotărâtă să se mute, să plece, sau pentru unii poate să fie chiar și o invitație pe care o primiți legată de un drum. Cineva care e la limita gândurilor, uite, e o persoană falsă, ce o să te mire? E o persoană falsă care va încerca să te impresioneze printr-un mod copilăresc de a aborda situația. E cineva, uite, care încearcă să te intimideze aici, sau o persoană care încearcă să o facă pe rănitul, pe rănita. Și avem din nou ideea de călătorie. Ce o să te mire? Na, deci o călătorie a cuiva. Hai să vedem ce spune acest oracol. Un bărbat și un grup de oameni, da? Un bărbat înconjurat de mulți oameni. Sau pentru unii poate să fie și un lider, da? În familie, într-un grup, undeva anume. Mai vreau un mesaj. Și avem gândurile și o doamnă privilegiată. Eu cred că e cineva aici care încearcă să profite de ceva anume, fie de pe urma ta, fie de pe urma acestei situații. Dar eu tot văd aici că e un hoț. Deci cineva care totuși își va urmări interesul. E o persoană hotărâtă aici să-și îndeplinească un anumit scop. Hai să vedem ce spune acest oracol. Multe mesaje. Avem contemplare, intuiție, empatie. Deci aici ți se cere clar să dai dovadă de empatie, să stai, să analizezi lucrurile foarte intens. Și avem liniște. Cineva care stă în liniște și se gândește, poate chiar ți se recomandă ție, da? Să stai puțin liniștit sau liniștită și să analizezi cu atenție, să vezi ce simți atunci când te gândești la omul ăsta, la persoana asta. Iar apoi avem un copac cu rădăcini, o persoană stabilă, creștere. Deci e nevoie să te gândești ce anume ți aduce stabilitate, ce anume ți aduce creștere. Iar apoi avem o clepsidră, amintiri. Poate să fie sau e ca și cum îți dai seama că a sosit timpul. Începi să-ți dai seama ce anume dăinuie peste timp, ce anume trece proba aceasta a timpului. Și avem un răsărit de soare, trezire, conștiință, revelație. Da. Se pare că vei avea aici și niște revelații în legătură cu această situație. Vreau să vedem și niște mesaje din acest oracol. Un crush secret, da? Un admirator, atracție, da? Deci o persoană secretă.
Iar apoi avem așa semne și sincronicități, coincidență, semnal, mesaje de la univers. Niște mesaje pe care le primești aici de la cineva. Și avem o trezire spirituală, epifanie, aliniere. Cineva într-un moment de curaj spune niște lucruri care te vor surprinde. Avem despărțire, sfârșit, separare, disperare, ignoranță, respingere. Deci poate fi cineva care reacționează aici într-un mod foarte dur la ideea de respingere, la ideea de separare. Iar apoi ultimul mesaj este iarba verde și avem gelozie, o opțiune mai bună, nefericire și cineva care merită ceva mai bun. Deci aici poate surpriza are legătură cu un sfârșit. Și avem călătorie, distanță, atracție magnetică. Interesant. Și apoi avem adevăr, confesiune, claritate, secrete. Da, se pare că aici, cu siguranță, voi veți afla niște secrete. În legătură cu ce? Uite, în legătură cu o întâlnire, posibil. În legătură cu ce sunt secretele astea? Avem șarpele, tentație, inamic, în legătură cu un inamic sau cu o inamică. Da? Deci, asta e surpriză. E ceva necunoscut, e o enigmă pentru tine. Și e ceva ce tu vei intui. Da? E ca și cum ai o premoniție. Ai al 6-lea simț. Și avem din nou lichidul curajului. Deci o persoană curajoasă, o persoană care are o foarte mare încredere în forțele proprii. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.